Majoritatea dintre noi nu-și imaginează viața în durere și suferință. Diagnosticat de la naștere cu o boală genetică rară, Eugen Brad și-a canalizat întreaga energie în luptă cu ea. Chinurile l-au făcut mai puternic și el a început să lupte pentru viața altor bolnavi care îi împart destinul. Mulțumește Domnului pentru fiecare clipă trăită, întrucât aceasta poate fi ultima. Pentru el, viața merge mai departe, datorită eforturilor, dar și viselor, care așteaptă să fie realizate. Niciodată nu a îndrăznit să viseze la altceva decât lipsa de durere. A încercat în fel și chip să o uite, să-și concentreze atenția asupra altor lucruri. Eugen Brad este un tânăr de 29 de ani din Chișinău, care a învățat să lupte cu suferința. Pentru a-i face față, a încercat diverse metode, dintre care cele mai eficiente s-au dovedit a fi încrederea și dragostea. Eu tot timpul socotesc că oamenii sunt foarte răi. Poate așa, cum e așa, nu pot spune că toată lumea e ideală, dar totuși în câte să trăiești, nici unul nu e bun. Am fost foarte mult obișnuit în viață. De o sine, adică în primul anul bolii, dar nu te erai socotit om, ieșai după poartă copilașă din jur, vecinii, mai mari, mai mici ca tine, urod, puteau să nu-și cu pierde în tine. Tata meu cam au carul șofer altieră și eu mergeam cu dânsul, adică mă plimbam, da. Și am văzut că societatea nu se uită chiar atât de rău, adică lumea nu atât de rău, adică nu se comportă atât de rău cu mine, că eu chiar strângem și ca conductor bani, adică pe bilete. Și când așa mod, nu știu cum complexarea mea a dispărut. Poate un om sănătos n-a rezistat pe cât trec eu. Deja o durere mică, eu nu o simt așa, când sunt dureri insuportabile și eu chiar mă uit la comparați cu alți bolnavi care ca mine, care stau permanent numai pe analgesice. Eu cred că cu așa viață m-am acomodat și spun sincer, și moment, dacă aș avea altă ocazie, altă viață, aș schimba-o sau nu? Posibil că nu, pentru că devenind om sănătos, tu nu vezi multe dureri, multe necazuri și chiar întâi și poate și în păcate, multe și în patimi și chiar și în patima alcoolului, patima fumatului, patima narcomaniei și multe altele. Eugen nu se ține minte altfel decât bolnav, slăbit de puteri, cu răni care deveneau și mai dureroase, cu fiecare privire urâtă care l-a țintea. Gândurile negre nu i-ar fi dat șanse de viață. S-a bucurat de fiecare lucru frumos ce îi se întâmpla și astfel a căpătat puteri pentru a merge mai departe. Mă necam, mă sufocam. Multe s-au întâmplat care, știi, dacă se le nume, toate apție spaimă, știi, și cum ai trecut prin asta, adică nu-ți închipă, nici eu nu închipă că eu am trecut prin asta. Și pe atunci îmi devine mai ușor să mă că dar las că acum când e atât de rău, că eu am trecut prin ceva și mai rău, adică, știi, și atunci asta și-mi dă stimul de merge mai departe. Mă gândesc că ei și acum am, da, mă doare sau, mă rog, am o problemă acolo, nu așa de mare, pe că lângă și o fost, știi, și mă gândesc că ei las, când înseamnă că slavă Domnului, înseamnă că mai am șansă ceva să mai pot. Complexarea au fost în privința bolii mulți ani și undeva pe la 15-17 ani, așa, apoi am început ca un fel să mă smeresc cu asta și nu știu cum să-mi atrag atenția, deși tot timpul am avut probleme, poate cineva să te obișnuiască în ieșai numai până în drum după poartă, știi, numai un cuvânt urât să-ți spună. Eu tot timpul mă compar ca o cloșcă. Tot timpul săream și spuneam, întoarce-te, băiete, nu te uita. Simțeam că lui Eugen e neplăcut, totuși în copilărie, când simțeam că lui nu e plăcut când cineva se întoarce și altul se întoarce și își ia privirea înapoi, altul așa cască gură. Prieteni ca tare n-a avut, dar rudele, fiind copii mici, ei tot timpul erau alături de Eugen și el nu simțea lipsa că n-are prieteni. Greu tare cu răni mari are sau atunci, fără să vrei așa că în fel, vine și ies să plângi. Când plângi, tot timpul se face mai ușor. Și cum ți-am spus, că mă uit în trecutul care a fost, adică tot greu și în trecut, și îmi dau seama că am poate încă nu e atât de rău. De obicei, așa copii cu așa boală trăiesc 5 ani și niciun prognoz. Adică să nu am vreo speranță în ceva. Uite, în voia Domnului. Eugen era de 6 anișori. Atunci noi cu Eugen am Biblie pentru copii, atunci eu l-am învățat a citi și amândoi am început a citi Biblia. Și să spun ce este tot timpul când mă rugam la Dumnezeu, mă rugam, Doamne, întărește-mă să nu ne-al ia.
Boala de care suferă se numește epidermoliza buloasă, sau cum îi se mai spune în popor, boala fluturelui. Maladia este genetică și afectează straturile pielei. Eugen suferă de una dintre cele mai complicate forme, fapt care îi pune și pe medici în încurcătură. În forma pe care are-o dumnealui, care este o formă profundă, recesivă, cu apariția de bule spontane, cu mutilări, cu stenoză a esofagului laringelui și deci cu o eventuală infecție secundară care în orice moment poate să-i compromită bunăstarea, de regulă pronosticul este mai rezervat. Respect pentru părinții dumnealui care au depus eforturi susținute ca să-i asigure îngrijirea. Sper eu că a fost și o contribuție a staffului medical faptul că reușește să facă față și la 30 de ani și să sperăm că va face față și în continuare. Mergând la medici, mie așa și mi s-a spus, chiar și la Moscova, să-l lepăd. Așa copil în spital, că el nu va trăi mult timp. Pentru mine, eu nu ne achipuiam să las undeva copilul meu. Eugen de la 7-8 luni a început a vorbi și el vorbim Tania, mama. Și eu spunem, e cum? Eu să-mi lepăd copilul, să-mi spun, mama, Tania, unde-mi ești? De mic copil a dat dovadă de caracter puternic și curaj. Chiar dacă nu îi reușeau multe lucruri și răspundea agresiv la provocări, blândețea mamei îi ajuta să-și revină. Simțea dragostea părinților și nu dorea să-i dezamăgească. Sinistrătorul toți sunt, în primul rând, încerc pot mânca singurul, nu trebuie să mă hrănească nimeni, adică personal, adică mama sau tata, ei numai să-mi dea și eu singur mănânc, asta chiar de la 3 ani și o. Cândva putem să mă închei la cămaș. Până în clasa 9, când degetele nu erau atât de contractate, țineam topul și mai erau gimnastică la degete și mă încheiam. Chiar erau dimineți că tata de era pe afară, eu mă trezeam și singur mă îmbrăcam, pantalonii, cămașa, mai ales vara și încheiet și deja ieșim și tata se mira cum de tot așa repede îmbrăcat. Atunci nici atâtea răni nu aveam nevoie de pansament. La 17 ani și-a creat propria afacere. A început să vândă chiar în fața casei sale, în pofida privirilor neîncrezătoare și uneori chiar pline de ură. Cu timpul a obținut încrederea celor din jur și, cel mai important, încredere în propriile forțe, în faptul că poate reuși dacă își dorește cu adevărat acest lucru. Având 17 ani jumate, 11-18, mi-am decis că eu vreau să am ceva a meu, adică o mică ocupație, un mic business, adică să nu stau să mă gândesc că vreau ceva și nu era cum să cer la părinți, știi? Pentru mine nu era că vreau lucruri ceva deosebite, dar chiar și simplu să-mi cumpăr o cățică ceva dulce sau ceva, eu să am din banii mei, așa era la mine, să fac ceva, să nu stau. Deci mi-am deschis vremea așa când erau tărave michele, măsuță așa gume acolo, un bonel, adică bănuț, de bănuț. Și că așa am început până 11 ani, făceam câte un 20-30 lei pe zi pentru mine. Eu m-am trecut o bucată de timp, mi-am luat tare mult, îmi doream un televizor cu telecomandă, pentru că mi-era greu să mă scol de pe pat, mă deu picioare de fiecare dată să mă cobor, eu pentru mine era ceva foarte formidal și cu telecomandă. Și că așa m-am dat și am cumpărat un televizor și tot așa, viața mea, știi, s-a schimbat. În primul rând, lucrând în micul meu business, dar aveam persoane care vineau și cu care eu cumpăram marfă, adică diferiți agenți economici și eu cu și comunicam, știi, și foarte găseam clienți în comună și ei îmi dădeau și marfa pe datorie, dar mă țineam, eram strict, dacă eu știu că trebuie să ies la lucru, trebuie să fac bani, să dau datorie, nu eram că las câte urmă. El, da, într-adevăr vede altfel lucrurile, are o altă concepție despre viață, aș spune, însă eu cred că suferințele, tot calvarul prin care a trecut, l-au întărit. Deștept la suflet, are o minte superbă.
Niciodată nu i-a plăcut postura de victimă și chiar atunci când îi se dădeau bani, nu se jena. Credea sincer că rușinea celui laș nu are nimic în comun cu bunăvoința unor oameni care voiau să-l ajute din tot sufletul. Dacă omul dorea să-mi dai și îmi spune că, uite, ține asta, ține prezent. Sau, de exemplu, a fost chiar și un caz la o doamnă, i-am dat 3 din 20, dar eu cred că mi-a dat 5, era noaptea. Și îmi dai, băieți, când dai prea mult, eu ți-am dat 5 lei. Eu zic, nu, doamne, ați dat 20, știi? Și el, văzând că eu atât de cinstit am fost și nu am amăjit, nu puteți să o amăjesc. Atunci noaptea ei mi-a dat 3 ceva în mine înapoi. Eu nu m-am socotit că eu îmblu cu șerutul, știi? Adică, dacă omul mi-a dat, înseamnă că am meritat. Am început, când era afară, tărabă și-a micuță, sub copăcel acolo, sub nuc. Și am stat așa vreo 4-5 ani, că eram în picioare, atunci eu, până la 22 de ani, mergeam singur eu, puteam să îndonograt să iau și MTV din marfă și ieșeam afară. Dar stăteam în ploaie, în vânt și tăticul, hai că-ți fac să nu stai în ploaie și în vânt, și apoi iarna e fric și iarna mai fac așa focul și stau ca să nu mor de urât în casă. Și mai mult vecinii ca tare cumpăr, ca tare străinii când văd, care nu știu și asta, sunt toți, wow, ce de ești aici, știi? Ei, mă rog, lumea e diferită, n-ai ce faci. Eu pe de ascuns au făcut toate lucrurile acestea. O știe că eu tot timpul mă gândeam că copilul meu e bolnav și el n-a spate, absolut nimic face. Atunci era așa o modă că ieșeau toți cu mesuțele și vindeau și alături de noi tot ieșeau un bărbat și vindea. Și eu s-a uitat dintr-o parte, cred că, și s-a gândit să-și fac și el afacerea lui. Soția, când a văzut, sigur că nu era încântată, ne-a bucărit pe amândoi, într-un fel așa. Chipurile i-am dat voie, de ce i-am dat voie, știți cum, că el cu mine s-a sfătuit, dar cu soția, adică nu. De mic copil cu probleme mari, a luptat tot timpul, a vrut să se realizeze. Trășea un timp și chiar în țara noastră, cu așa viciu, e foarte greu să existe. De la vârsta de 3 ani, mâinile lui Eugen au început să se contracte. Totuși, a reușit să scrie o perioadă scurtă. Deși scrisul îi provoca dureri infernale, făcea asta cu o atenție deosebită. Era un elev foarte exemplar. Își pregătea temele cu sârguință. Chiar mă uitam în caietele lui, era foarte caligrafic scris. Eugen n-a frecventat școala, veneau profesorii acasă. Și de obicei, când făceau temele, el avea întrebări și nu-i plăcea răspunsul sau nu-i plăcea ce e acolo sau nu înțelegea și el cerea. Așa era insistent și spunea că era în poară cu profesorii. Eu din dată intram în discuții și spuneam, Jenia, nu se poate așa. A studiat acasă obiectele de bază, iar celelalte cunoștințe le-a obținut din experiență. Îi plăcea la nebunie geografia, istoria, iar în perioada adolescenței a fost atras de politică. Nu avea nicio șansă să devină geograf sau istoric, însă avea toate premisele pentru a reuși. Avea nevoie de un scop, care s-a și conturat în mintea lui acum un an. Am așa un logo de meu, adică tot ce mi-au pus deoparte și nu o să iau cu de sâla. Și așa cam eu, vreau repede și amu. Eu tot timpul aveam așa cel în viață, adică să mă bucur cu viața, cu ziua de azi, să-mi fac plan pe ziua de mâine și puțin pe cea de poi mâine. Deși clar că fiecare om poate am plan, uite, aș vrea peste un an aceea, peste 2 aceea, de fapt nu pot să-mi spun că am făcut mai planuri pe viitor, da? Adică că eu vreau asta, mai ales acum. Dar așa tăiem, cu ziua de azi mă bucuram, cu ziua de mâine, și puțin cu deșei de poi mâini, cu nădejdea ca și. A creat propria organizație neguvernamentală, Debra Moldova. Scopul acesteia este de a oferi ajutor tuturor persoanelor care suferă de epidermoliza buloasă. În țară sunt 46 de bolnavi, dintre care 6 sunt în stare gravă. Defectul este unul genetic, da? Care este în gene codat și transmis pe diferite căi de moștenire. Să în vedere, sunt căi când această boală fiind moștenită produce o boală mai ușoară sau, deci, în formele, asta e forma dominantă, sau în formele recesive unde expresia bolii este mai nefavorabilă. Toate formele de epidermoliză de regulă se manifestă sau imediat de la naștere sau pe parcursul primului an de viață. Și în funcție de gravitatea acestei maladii, apar fie bule, adică bășici pe piele, fie
la un traumatism sunt de fapt și forme letale de epidermoliză buloasă atunci când copilul moare chiar fie la naștere, fie în primele zile de naștere. Eu vreau Debra Moldova să nu numai să o deschis așa și să existe, dar să facă cunoscută în Republica Moldova, adică cât mai cunoscută și adică să putem, numai să fim cunoscuți, dar să avem susținere și adică să reușim cât mai mult să ajutăm așa persoane. Eugen știe care sunt necesitățile fiecăruia dintre ei. Una dintre cele mai importante sunt pansamentele moderne, care ar oferi o îngrijire calitativă a pielei. El își schimbă pansamentele de 2 ori pe zi și asta doar datorită ajutorului obținut din străinătate. Asta totuși a intrat ca un regim, ca cum soldatul el dimineața se scoală la 6 și la mine. Eu știu că eu trebuie să mă scol la 8-9 să fac pansamentul. Din păcate asta e din timp părinților. Dacă aș putea eu să-mi face, da, dar așa. Mulți dintre cunoscuții săi nu au avut parte de astfel de pansamente și unguiente. El încearcă să le obțină prin diverse metode, atât pentru sine cât și pentru alți bolnavi, care în Moldova sunt lăsați în gura morții. Eu am duce niște pansamente și vezi care să-i margă și cum. Cu ce le lucrez. Cu advantana mai așa putea. Cumperi? Da. Dar tu de ce nu îi legi digital fiecare parte? E, dar nu șede. Al doare. Pe domnul Janel am văzut că el s-a adresat și ne-am adresat și noi la dânsul și apoi el ne-a îndrumat. Nimeni nu vor să ne înțeleagă că avem nevoie. Dar așa nu știu, îmi faci că lecuirile astea scumpe tare. Dănuț Străinu este unul dintre cei 20 de beneficiari care se bucură de ajutorul lui Eugen. El este al 3-lea copil în familie și unicul la care s-a manifestat boala fluturelui. Deși era la un pas de moarte de la primii ani, părinții au luptat pentru viața lui. Văzându-l pe Eugen activ și mereu implicat, Larisa Străinu speră că și băiatul ei va fi la fel de puternic. Din cauza că nu-i tratament adecvat și îngrijire adecvată, unii mor neajungând la 20 de ani. Anul ăsta s-a născut o fetiță la Centrul Mamei și Copilului de așa boală. În fiecare săptămână, Eugen face un drum lung pentru a oferi ajutor celor care suferă de aceeași boală. Echipa lui sunt părinții și sora Ecaterina. După un an de existență, asociația sa nu a primit nicio sponsorizare. Îl ajută rudele și în special prietenii, pe care și i-a făcut prin intermediul rețelelor de socializare. El m-a ajutat pe mine și nu odată cu medicamente din picături de fier, pansamente din Canada. Doamna asta a ajutat pentru promovarea site-ului, adică să facem o publicitate, să plasăm niște bani prin site de socializare. El a avut și mulți prieteni care au decedat în urma acestei boli. Era greu să mă lupt. Plângeam, nu știam cum să-l înfăș, că răni erau. Piciorușele, știți cum copiii dau din picioruș, să-și apăie toată pielea de picioare. Pansamentele astea scumpe, noi le spălăm. Nu se poate spăla. Ca tare, nemții îl recomanda 2-3 zile și le arunca. Noi când ne-am dus de pansamente care erau donate de cineva și noi le-am scos și ei le-au scos și le-au ridicat așa în sus și cu voi și este spălat și să așa de zic, dar și să fac dacă la noi în Moldova nu-i. Aceste pansamente realizează o funcție de barieră, o funcție absorbantă și de facilitarea epitelizării și cicatrizării plăgelor. Toți pacienții respectivi sunt de regulă invalizi de copilărie. Ce facem noi aici în clinică, de fapt, tratăm simptomatic acești pacienți pentru că tratamentul etiologic, etiotrop, la țintă este practic imposibil, pentru că ține de o terapie genică care nu este disponibilă la noi în Republica Moldova. Deci caut cine să ne le aducă dintr-un oraș în altul, primul să ne pui la tren și la tren le întâlnim noi aici. Problematic. Fiindcă și după hotare spun, dacă este îngrijire adecvată, după regulă, clar că boala încă nu se tratează, da, nu se găsesc leacul, dar se poate măcar de ajuns ca tu să nu ajungi încă ușor, să poți merge, să poți să ai un lucru, să poți trăi decât o viață ca un om normal. Cea mai mare realizare a lui Eugen nu este faptul că a creat o organizație sau că a reușit să devină independent financiar, în pofida condiției sale.
nici faptul că și-a îndeplinit de unul singur capriciile, cum ar fi un computer sau un televizor cu telecomandă. Acum un an, Eugen a pornit o campanie pentru a ajunge în Germania, într-o clinică genetică. A telefonat pe la toate posturile TV, radio și ziare. Despre el s-a scris. Oamenii i-au cunoscut destinul. A fost campania cu plecarea la Germania. Permanent trebuie să scriu scrisori, să umblu, să bat la ușă, apoi am fondat asociația și asta iarăși activitatea și încolo și încoace când vrei și pentru tine ceva să reușești pentru alții. Și ești nevoit oricum să te duci acolo scrisoare, că te duci la minister, că te duci la asociație, te duci să te întâlnești cu unul, cu altul. Câteodată o mică chestie, dar te duci 2-3 ori cu un act sau... Acum, de exemplu, Ministerul Justiției iar s-a îndemblat și ca o persoană care adică să aibă cunoștințe juridice și să mă ajute. A fost organizat și un concert de caritate pentru a-l ajuta. Avea nevoie de 18.000 de euro pentru consultații și proceduri profesioniste. Cu ajutorul mass media a reușit să adune doar 8.000 de euro, iar restul banilor i-au fost oferiți de Ministerul Sănătății. Programul acestui băiat în scaun cu rotile, care suferă de una dintre cele mai grave boli genetice, este destul de încărcat. De 2 ori pe lună are ședință la Ministerul Sănătății. Zi de zi vorbește cu medici și cu cei 20 de beneficiari din organizația neguvernamentală pe care a creat-o. Eugen s-a angajat în lupta pentru drepturile tuturor celor care suferă de epidermoliza buloasă. Iar în cazul în care nu va mai fi, a încredințat această sarcină mamei sale, Tatiana. Brad Eugeniu, Debra, Moldova. Brad. Eu ca tată timp vinea fără programare. 2 întrebări să-i dau. Nu le țineam mult. După câteva zeci de minute de așteptare, a coborât un reprezentant al ministerului, care ne înștiință de faptul că nu a putut da un răspuns. Discuția s-a limitat la înregistrarea datelor. Brad Eugeniu. Brad Eugeniu. Brad Eugeniu? Brad, fără U. Eugeniu. Și ca tare de chestia dată, problema. Debra, Moldova. Conlucrăm ca Ministerul Sănătății să introducă în țară, pentru bolnavi ca noi, pansamente tip Mipitel și Mipilex, care la noi în țară nu sunt numai în Europa. Prevederile meu din februarie anul curent, jumătate de an, și vreau să știu la ce procedură și cât vom mai avea de așteptat. A trecut jumătate de oră și Eugen nu a obținut nicio informație. Dezamăgit, a pornit spre mașină împreună cu tatăl său. Erau cât pe ce să plece când reprezentantul ministerului le-a spus că pansamentele au fost deja cumpărate și vor fi distribuite ulterior. Prima dată am fost la începutul februarie și am venit cu domnul ministru, am spus problema despre Debra, Moldova, apoi am spus problema mea, atunci domnul ministru, prima ce a făcut, într-adevăr, m-a ajutat să plec la Germania, acordându-mi 18.000 de euro. După și mama s-a ridicat cu lacrimi la 2-lea etaj la domnul ministru, apoi el în 10 minute a făcut ședință și s-a acordat bani în 3 zile. A spus că se va ocupa și problema de pansamente. Până nu vin eu ceva să spun, adică să fac o leacă de gălăgie, spun întrebări, adică atunci nu se mișcă calul de loc. Este obișnuit să lupte cu dinții pentru ceea ce își dorește, pentru o șansă la viață. Au făcut-o puțin până la el, sau poate chiar nimeni dintre cei care îi împart suferința. La moarte te gândești? Da, foarte des. Foarte des și anume asta m-a făcut că nu pot rămâne singur în casă, am frică asta de rămâne în casă, sau că adică ea că uite cu ce să-mi fie rău și n-a să aibă cine da aleacă, sau n-a pot să stric cineva de mai departe, adică de afară, da? Dar asta mai mult s-a întâmplat de la 22 de ani încoace, când boala s-a agravat. Nu vreau mai să cu nimeni să mă lag, plâng mai bine noaptea sau pur și simplu plâng în suflet, dar așa în lacrimi. Da, dar eu pot să plâng, am să plâng, peste jumătate ceas pot să râd în hohot. De la nu pleacă. Eu iubesc viața asta, primul loc și iubesc viața și înseamnă dacă iubești viața, cred că îl iubești pe Dumnezeu.
Grija pe care o manifestă față de ceilalți și precauția pentru propria stare de sănătate îi răpesc zile și nopți. Fie ce schimbare, oricât de neînsemnată, îi provoacă stres și el se cufundă în căutarea unei soluții. Da, să nu fie prea, care se dăuneze pe unul la mare. Astăzi, ca în multe alte zile, Eugen nu a primit un răspuns clar de la medici, dar e obișnuit și cu indiferența și uneori incompetența lor când vine vorba de boala de care suferă. Ultima dată am fost aici, cred că în martie, anul curent, cerând să-mi facă o prescriere medicală pentru Germania, care la urmă a eșuat. Acum mă duc să-mi dau cățica și să le spun că am avut o transfuzie de sânge, să văd ce îmi recomandă. Bună ziua, doamna Tăteana! Doamna Tăteana, e că eu am fost și am făcut transfuzie de sânge. Uite așa, am venit la policlinică și m-am dus ca de obicei cu nimica, închinzându-mi ușa în nas și ne rezolvând nimic concret. Anume că au fost supărați că am venit ne preîntâmpinându-i pe ei. Câte ori când te duci undeva, îți spune că du-te la policlinică, adresează-te, ei să te ajute. Și deja nu odată mă conving, policlinica cu nimic nu poate ajuta un bolnav ca mine. Astăzi Eugen nu se mai gândește la ceea ce va fi mâine. A trecut de prea multe provocări pentru a se mai gândi la moarte, deși uneori simte că nu mai poate, că cea cu coasa îi mai dă târcoale. Permanent sunt căutări, permanent gânduri noi, câteodată mai ales noaptea, dacă nu poți dormi, chiar de dureri, sau pur și simplu ai insomnie, câteodată ziua caz, vrei să dormi, gata, uite, lăstăți și mă duc să dorm, dar ziua nu pot dormi. Poate putea să ajung ani de viață, poate și asta, nu știu, pentru că sunt momente când pare că nu ne-a rămas mult. Durerile acute pe care le suportă zilnic i-au întărit caracterul și i-au ascuțit mintea. Fiecare moment din viața sa este dedicat luptei pentru viață, pentru o nouă continuitate a ceea ce se numește azi. Cu cât este mai profundă leziunea, cu atât este mai bine enervată. Va conduce la dureri oribile. O viață foarte grea, în dureri, în chinuri, care nici eu nu știam cum să mă descurc în ele de obicei. Apelam deseori și la medici. Voie Domnului, cum spun, știți cum? Azi sunt eu, dar mâine nu știm. Așa și Eugen. Astăzi este. El se luptă cum ar fi și noi luptăm, dar... Când Eugen avea 12 ani, soții Brad s-au hotărât să o conceapă încă un copil. Medicii încercau să facă să se răzgândească, dar ei n-au dat importanță sfaturilor lor. A apărut pe lume Ecaterina, cea care a urmat să devină o prietenă confidentă pentru Eugen. Când am ceva pe suflet, de exemplu, cineva m-a ofensat ori m-a durut ceva, îi spun lui și când mama nu este acasă și el întotdeauna mă înțelege, mă sfătuie cum e mai bine, cu toate că eu uneori mai ezit și nu fac așa cum îmi zice el. El nu a avut parte de suport medical eficient, de asemenea de dragoste și înțelegere în privirile celor din jur. Cu ani a fost martorul propriei neputințe, însă nu s-a lăsat pradă deznădejdei. În fiecare clipă, Eugen Brad luptă cu moartea. A învins-o de mai multe ori, așa cum n-a reușit nimeni până acum.